Ziua 432 a războiului din Ucraina. Forțele ruse au efectuat un alt atac cu rachete la scară largă împotriva Ucrainei în noaptea de 30 aprilie spre 1 mai. Surse ucrainene au raportat că 9 bombardiere strategice Tu-95 și 2 bombardiere strategice Tu-160 au decolat din regiunea Murmansk și de lângă Marea Caspică și au lansat 18 rachete de croazieră în Ucraina. Apărarea antiaeriană ucraineană a doborât 15 dintre aceste rachete. Dar, din păcate, 3 au lovit niște ținte destul de importante ale ucrainenilor, așa cum veți vedea. Imaginile geolocalizate de la Pavlorad, regiunea Dnepropetrovsk, arată că una dintre rachete a lovit uzina chimică Pavlorad și a provocat o explozie masivă la impact. Ministerul rus al apărării a susținut la 1 mai că loviturile au vizat obiective militare industriale ucrainene și au întrerupt cu succes producția de resurse militare. Ministerul Rusiei și-a schimbat recent retorica și descrie activ campaniile de lovituri într-un efort de a prezenta o abordare proactivă a preocupărilor tot mai mari în spațiul informațional rusesc cu privire la o contraofensivă ucraineană. Bloggerii militari ruși au susținut că rachetele au lovit sisteme ucrainene de apărare aeriană și un centru de transport din Pavlorad. Purtătorul de cuvânt al forțelor aeriene ucrainene, Yuri Ignat, a menționat faptul că atât Tu-95 cât și Tu-160, deci avioanele acestea de bombardament, bombardierele rusești, transportau mult mai puține rachete decât încărcătura maximă, sugerând că Rusia continuă să se lupte cu producția adecvată a unor astfel de muniții. Casa Albă a evaluat la 1 mai că forțele ruse au suferit 100.000 de pierderi, dintre care 80.000 de răniți și 20.000 de morți, în lupta pentru Bakhmut din ianuarie 2023. Deci, mult mai mult decât ziceam eu ieri. Ziceam că 50.000 de pierderi au suferit rușii în Bakhmut până acum, dar iată că, de fapt, sunt în jur de 100.000 și acestea doar de la 1 ianuarie 2023. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Național de Securitate al Statelor Unite, John Kirby, a anunțat că jumătate din cei 20.000 de morți în acțiune erau luptători ai grupării Wagner, ceea ce ne spune foarte clar că gruparea Wagner este decimată în momentul de față și de aceea Prigojin face atât de urât. Kirby a mai apreciat că ofensiva Rusiei asupra Bakhmutului a eșuat. Exact ce vă spuneam și eu ieri, deși unii dintre bloggeri m-au luat la rost că de ce am spus așa, că ia că rusul avansează în Bakhmut, dar nu contează că are pierderi. Ba, contează foarte mult și lucrul ăsta. Oficialii ucraineni continuă să semnaleze pregătirea Ucrainei pentru potențiale operațiuni contraofensive. Ministrul ucrainean al apărării Oleksiy Reznikov a declarat la 1 mai că Ucraina ajunge la linia de sosire în ceea ce privește momentul în care va fi pregătită să lanseze acțiuni contraofensive. Reznikov a remarcat că proporția de muniție disponibilă încă nu favorizează Ucraina, dar a declarat că capacitățile ruse continuă să fie limitate. Șeful Direcției Principale de Informații, GUR, al Ucrainei, Kirilo Budanov, a subliniat la 30 aprilie că obiectivul principal al contraofensivei ucrainene rămâne eliberarea întregului teritoriu ucrainean și a declarat că speră că Ucraina va putea să-și îmbunătățească pozițiile de-a lungul întregii linii de front pentru a putea eficient amenința logistica rusă în Crimea și Donbass. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu hărțile oferite de Institutul pentru Studiul Războiului, cu schimbările de pe fronturile din Ucraina pe data de 1 mai. Din păcate, tot mai mulți oameni care sunt invadați de retorica Kremlinului mă întreabă de unde am sursele acestea de informații. Păi, în primul rând, Institutul pentru Studiul Războiului este o sursă destul de imparțială care prezintă foarte mult și pozițiile rusești și a bloggerilor ruși și acolo există un colectiv de specialiști, între care mai mulți specialiști, inclusiv în istorie militară sau în strategii de război. Chiar nu înțeleg de ce trebuie să-mi iau eu sursele
din retorica Kremlinului. De ce ar trebui să fac lucrul ăsta? Astăzi v-am prezentat cum 3 rachete rusești au lovit niște puncte strategice din Ucraina. Ce era mai mult de spus? Trebuia să spun că a căzut bomba nucleară rusească? Nu. Trebuie să prezentăm corect aceste evenimente, iar cei care au dubii să intre și pe alte surse de informații, să acceseze și alte surse de informații, nu doar retorica Kremlinului, care prezintă o armată rusească glorioasă, strălucitoare, care calcă totul în picioare, nu? Înainte ca rușii, iată că de 8 luni de zile stau la Bahmut și au cucerit câțiva kilometri. Pentru că orașul ăla este un oraș de 30 de kilometri pătrați, da? Un oraș de 3 ori mai mic, de exemplu, decât orașul Oradea, care nu e un oraș foarte mare, da? Și să pierzi acolo 100.000 de oameni, mi se pare o strategie, mă rog, nu o înțeleg eu, dar mi se pare o strategie păguboasă pentru orice armată a lumii. Nu au de unde. Nu au de unde să aducă alți ostași, că lumea fuge și acolo de război, iar soldații profesioniști, cei din gruparea Wagner sau din Spetsnaz sau, mă rog, din forțele aeropurtate rusești, s-au cam subțiat. Nu mai sunt așa mulți soldați, așa cum ar crede unii putinei, care ne dau lecții și ne fac proști când prezentăm anumite informații despre frontul din Ucraina. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.